Dragă Ilinca Manolache, ne aflăm aici la Torino International Film Festival și ești aici pentru Radu Jude și filmul lui Nu te aștepta prea mult de la sfârșitul lumii. Nu aștepta prea mult de la sfârșitul lumii. Un tour de force și, într-adevăr, 163 de minute și nu numai filmul este lung, dar și orele de lucru sunt foarte lungi acestui PA, Personal Assistant, care lucrează între 16 de 20 de ore ca să poată să-și plătească chiria în fine, adică totul foarte greu. Care este mesajul filmului pentru tine? Nu știu dacă filmul are un mesaj pentru mine. Cred că fiecare își poate lua din filmul ăsta ce are nevoie. Pentru mine a fost extraordinar de plăcut și de inspirant să lucrez la acest film, să fiu în prezența lui Radu și să pot să creez acest personaj care, după părerea mea, nu prea exista reprezentat în cinematografia românească, adică o femeie contemporană cu vulnerabilitățile ei, dar și cu forța ei, care există în această situație, în această societate capitalistă și care e cumva victima acestui sistem și da, cam asta. Deci premiera a avut loc la Locarno, unde a câștigat de fapt și premiul juriului și va fi este deja propunerea decisă, propunerea României la premiile Oscar 2024. Cum te vei pregăti pentru... Nu cred că o să mă pregătesc, pentru că pentru mine, sigur că ar fi extraordinar să ajungem acolo, dar pentru mine tot ce se întâmplă în momentul ăsta, faptul că filmul circulă într-un circuit festivalier peste tot în lume și faptul că primim feedback-ul ăsta extraordinar de la critica de specialitate și nu numai, de la public, de la prieteni, pentru mine asta e mult mai important decât dacă am ajunge la Oscar sau nu. E un moment foarte important în cariera mea și în evoluția mea ca artist și asta e cel mai important. Evoluție de artist care a început de foarte multă vreme. Da, am început de când am terminat facultatea din 2008. În teatru? Dar mai mult fac teatru. La Teatru Mic, nu? Da, și doream foarte mult să am și experiență în cinema și faptul că contactul meu cu cinema a fost Radu Jude este minunat. Good entrance. Da, mai mult decât disperat. E un om pe care îl admir foarte mult și în prezența căruia îmi doresc să stau cât mai mult și cât mai aproape. Deci. Și ai fost și în prezența lui Nina Hoss, o famoasă actriță germană. Și a fost și Șerban Pavlu, care este un nemaipomenit actor român. Dar cum a fost cu Nina Hoss? Și felicitări, ai fost și cu mama ta, Rodica Negrea. Da. Care joacă în rolul mamei tale, da. Cu Nina Hoss a fost una dintre cele mai calde și minunate și inspirante întâlniri pe care le-am avut, deși eram super... Mă gândeam cum o să fie întâlnirea cu cineva care este atât de iconic în cinemaul contemporan și e cineva care are atâta experiență și atâta expunere în domeniul ăsta și mi-am făcut cumva griji și când am cunoscut-o am descoperit o persoană extrem de caldă și amuzantă și deșteaptă și generoasă și a fost minunat să fiu în prezența ei. Și ea cumva cred că a făcut să pară foarte natural că se întâmplă asta și că... Te felicit pentru film și pentru
Și pentru activismul tău, știu că ții foarte mult la animale și întotdeauna salvezi pisicile și ești o persoană foarte creativă. Și în social media și aș vrea foarte tare să fiu mai activistă decât sunt, dar probabil de multe ori mă lovesc de propria incapacitate sau propriile frici sau vulnerabilități pe care le am, dar încerc să mi le depășesc. Am o relație foarte apropiată cu animalele și cât pot, îmi folosesc rețelele de socializare ca să promovez cazuri. Da, rețelele social media, care și Bobiță, de exemplu, este o altă parte care este foarte interesantă, adică cumva este dus ceva la extremă pentru a te putea apăra. Nu? Asta am înțeles. Pentru a critica nu pentru a mă apăra, ci pentru a critica această dinamică socială care e răspândită peste tot, toată lumea și această toxicitate macho pe care și acest limbaj pe care bărbații îl folosesc ca să domine femeile, ca să umilească sau să umilească femeile, și am vrut să reciclez acest tip de limbaj pentru a critica această dinamică și mai ales pentru a da forță să continui și în același timp pentru a demonstra că sunt niște mecanisme de dominare pe care nu ar mai trebui să le suportăm. Și pentru mine e foarte clar că label-ul ăsta pe care îl primesc de actriță nu prea mă definește, pentru că mă simt mult mai mult de atât. Sunt mai mult decât o actriță, sunt mai mult decât... Am foarte multe laturi care mă definesc, iar asta că sunt actriță e doar o mică parte din mine. Dar care te poate folosi pentru a putea face social media, să atragi atenția că există lucruri care trebuie îmbunătățite de a trăi într-o lume mai bună. Îți mulțumesc și îți doresc o distracție, adică o premieră plăcută. Astă seară va fi premiera filmului și ne revedem la București. Mulțumesc! Mulțumesc și eu!